Simplă cafea într-un local cu rețea Wi-Fi v-ar putea costa scump la buzunare. În cafenele, aeroporturi și hoteluri, securitatea cibernetică este aproape zero. Specialiștii spun că datele personale de pe telefon, laptop sau tabletă sunt atacate mai ales în vacanța de vară, atunci când turiștii sunt în căutare de internet gratuit. Wi-Fi-ul vostru e sigur? Vreau să fac un transfer bancar și nu știu dacă să mă încumeți sau nu. Să nu rămânesc cu... Cu buză umflată sau fără bani în cont, suntem la o terasă din centrul capitalei, iar aici internetul public e și pericol public. Oricât de mult ne-am străduit să protejăm un trafic ce circulă liber prin aer, e imposibil. Iar proprietarii de cafenele, restaurante sau hoteluri sunt mai interesați de ce consumă clientul din meniu, nu de pe internet. Așa că nici nu investesc prea mult în securizarea rețelelor wireless. În centrul vechi nu există terasă, restaurant sau cafenea care să n-aibă o rețea de Wi-Fi. Cu ajutorul unei aplicații vrem să vedem și noi cât de sigure sunt acestea. Practic, în doar câteva secunde am descoperit în jurul nostru 8 rețele Wi-Fi care nici măcar nu au o parolă. Asta înseamnă că cei care le folosesc o fac pe propriul risc. În urmă cu 2 ani, Andrei a făcut un experiment în capitală. A atașat o antenă la un smartphone și a verificat rețelele Wi-Fi din oraș. Ne-am plimbat cu o dubiță prin oraș și cred că în 45 de minute am descoperit aproape 3000 de rețele wireless, fie publice, fie cu nivel de securitate foarte jos, care ar putea fi spart de un băiat inspirat în câteva minute. Conform unui studiu făcut de un furnizor global de Wi-Fi mobil, cele mai vulnerabile locuri publice cu rețele wireless sunt cafenelele, aeroporturile și hotelurile. Acolo, date personale, precum adresa sau chiar contul din bancă, ar putea fi accesată de oricine. Toate parolele sunt cunoscute de toată lumea și implicit dacă te conectezi la acele rețele, e ca și cum ai sta într-o piață publică și ai striga cu voce tare care sunt parolele tale. Folosirea datelor mobile reprezintă o variantă mai sigură pentru navigarea pe internet, chiar și în afara țării, unde tarifele de roaming au fost anulate pe teritoriul Uniunii Europene.